de unde ați venit astăzi, sau poate, în timp, mai adunăm și alți copii din alte școli. Scopul este de a ne cunoaște și cu cei din satele vecine, și cu cei din comuna noastră, pentru că am realizat că, de fapt, nu ne cunoaștem. Sticlărenii nu-i cunosc pe bădenari, bădenarii nu-i cunosc pe cei din Petești, din Scobinți, nu-i cunoaștem pe cei din Ceplenița și trebuie să ne cunoaștem pentru că formăm împreună o mare comunitate și împreună vom face lucruri frumoase pentru voi. Dau cuvântul doamnei profesoare de limba română, Iog Camelia. Bună ziua, încă o dată! Într-adevăr, este o plăcere deosebită pentru noi să vă avem alături astăzi, mai ales că este prima acțiune de acest gen. Este o primă ocazie în care ne întâlnim cadre didactice și elevi din locuri diferite, din punct de vedere geografic, dar nu atât de diferite din punct de vedere educativ, să spunem. Activitatea noastră de astăzi începe în acest moment prin prezentarea școlii și a satului Bădeni de către acești doi minunați elevi, după care va urma concursul de cultură generală. Clasele 5-8 vor rămâne în această sală, sala numărul 1, iar clasele 1-4 vor merge în sala numărul 2, adică sala următoare. După ce s-a desfășurat concursul de cultură generală, care va dura 20 de minute, vom merge cu toții prin căminul cultural de peste drum. Nu este un drum. Acolo vom avea 3 probe. Știți foarte bine. Sau 3 concursuri. De teatru, de dans și de dans modern și recital Eminescu. Vă scuzați, am puține emoții. Oricum, veți fi anunțați în fiecare moment cine urmează și ce are de făcut. Așadar, dăm drumul... O secundă numai, vreau să intervin. Vă spun și eu, Hristos a înălțat. Bine ați venit la noi la școala Bădeni. Vreau să vă spun doar atât că astăzi, așa după cum bine știți, este ziua învățătorului, da? Toată lumea trebuia să fie liberă. Dar noi, învățătorii de la școala Bădeni și învățătorii, cadre didactici și la dumneavoastră, când spun învățător, mă refer la toate cadre didactici și profesori, am ales să sărbătorim alături de voi ziua copilului. Și pentru că fiecare dintre noi există o inimă de copil, am vrea să avem o zi frumoasă și să fim și noi copii alături de voi. Eu vă urez succes la toate concursurile și să dea Dumnezeu să se desfășoare toate așa cum trebuie, ca să avem evenimente neplăcute și să fim veseli, așa cum trebuie să fim de ziua noastră a copilului, da? Mulțumesc încă o dată, succes lucrărilor de astăzi, concursurilor! Localitatea atestată documentar în anul 1436 se întinde de o parte și de alta a râului Bacului. Legenda spunea că pe aceste locuri, dealul Domoare și Pășurii, se a venit un cioban cu firma lui, pe nume Bădie. Existența unei comunități o dovedesc descoperirile arheologice, datice, pe dealul Grădiștei și Bișe. În timp, populația s-a strămutat de-a lungul Băii Bacului, continuându-și viața deseori zbuciumată de evenimentele istorice ale vremurilor. Ocupațiile lor dintotdeauna și de azi au fost agricultura, creșterea vitelor și a oilor. După unirea de la Republicii Patriarhale 1959 și reformele domnitorului Alexandru Ioan Cuza, în satul Bădeni se înființează o școală pentru copii țăranilor. În anul 1867 a fost numită ca învățător Mihai Busio, care începe cariera didactică cu 4 elevi într-un local mizer ca și viața sătenilor, care cere ajutor autorităților de la Iași, astfel că într-un an numărul elevilor ajunge la 84. În anul 1869 va fi transferat de la Pașcan, unde îl va avea ca elev pe viitorul scriitor Mihai Sadoveanu. Blândețea și maestria învățătorului au rămas în literatura română datorită lui Sadoveanu, acesta schimbându-i numele din Busuioc în Trandafir. Domnul Trandafir de Mihai Sadoveanu. Domnul Trandafir l-a avut ca elev pe un fiu al satului nostru și al meu Ion Ionu. Dragostea și admirația față de învățătorul său l-a făcut să-și aleagă cariera didactică, deși părinții săi voia să facă mediu. După studiile de la Liceul Național din Iași, va pleca la București la școala normală pentru institutor. O minte strălucită, o personalitate puternică, Ion Ionu va absolvi cu brio studiile, continuându-și pregătirea didactică și în străinătate la Geneva. Ocupă diverse funcții în învățământ. Înființează școli, face traduceri de pedagogia străină, literatura publică la diverse reviste, îndrumă elevi la cariera didactică, etc. Bătaia primului război se întinse și
concursele dragi în Moldova. Ion Ionu revine de la București, unde era profesor, în satul său natal și este numit director al școlii pregătitoare mixte. Reușește să înființeze în anul 1920 școala normală pentru învățători și educatori, care va funcționa până în anul 1930. Peste 100 de tineri din toată țara, majoritatea fiind de țărani, s-au format la această școală. Împreună cu directorul meu și cu cadrele didactice, elevii și-au construit dormitoare, cantine și săli de clasă. Ion Ionu și-a închinat acestei școli nu numai activitatea didactică, ci și modesta sa avere, case, pământuri și veniturile din publicații și traduceri. Școala noastră a fost prima școală normală mixtă din țară. Absolvenții au plecat în toată țara, acolo unde era nevoie să ducă și ei lumină, din lumina școlii de la Bădeni. Vă mulțumim! Aceasta a fost prezentarea noastră. Am să vă rog să mergeți în sala numărul 2 pentru concursul de cultură generală clasele 1-4 și 5-8 vor rămâne aici, iar colegii noștri care vor participa la celelalte probe vor merge în căminul cultural. Declaria.